all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up if you love football. In Azuma 11. In Azuma, hey! In Azuma, here we In Azuma 11. Mai puternic. Trebuie să ajung mult mai puternic. Repede. În spatele mâinii de zeu! Ce e cu tine? Ce-i cu mutra asta? Nu pot. Pur și simplu nu pot. Ce nu poți? Despre ce vorbești? Să-i opresc. Nu pot opri echipa Zeus doar cu mâna de zeu. Tu nu ești așa. În mod normal ai spune: nu știu până nu încerc. N-are rost să-mi fac griji degeaba. Dar nu putem pierde meciul, ăsta e finala. Nu pot să aștept să văd, trebuie să fiu sigur. Înțelegi? Care-i problema? Ți-ai pierdut încrederea după ce s-a întâmplat în ultimul meci? Nu, n-am pierdut-o. Dar sunt îngrijorat. Am stat toată noaptea gândindu-mă cum aș putea îmbunătăți jocul. Dar acum sunt și mai confuz. Wow! L-ați mai văzut vreodată așa? Nu l-am văzut niciodată pe Mark, nici măcar puțin deprimat. Bun, să vedem cine ne poate răspunde la întrebare. Mark? Domnule Evans? Evans! Da, domnule! Bună dimineața! Răspunde la întrebare, te rog. Sigur, îmi place geometria. Mark e deprimat? Da. Asta e o veste proastă. Ar putea influența echipa. Sincer, nu știu cum i-aș putea ridica moralul. Tu continuă să te ocupi de echipă. Faci o treabă foarte bună. Aici nu e vorba de management. Nu știu ce să fac să-l înveselesc pe Mark. Cel mai bine ar fi să-l lași în pace. Ești sigură? Băieții sunt sub o presiune enormă. S-au descurcat mult mai bine decât ne-am fi așteptat vreodată. Probabil că acum sunt cu toții speriați. Dar eu cred că este un comportament normal. Probabil. Nu-ți face prea multe griji. În astfel de momente e mult mai bine să nu exagerăm. Acum aș vrea să te rog ceva. Oh, da? Da. Trebuie să mă duc să am grijă de tata la spital o vreme. Așa că îl las pe Mark pe mâna ta. E bine? Bine, Nelly.
Scuze de întârziere! Wow, ce atmosferă apăsătoare e aici! Nu ne antrenăm? 30, 31... Mark nu e în apele lui. Așa a fost toată ziua. Am auzit de la Eric. Înțeleg că are probleme serioase cu mâna de zeu. Se pare că, într-adevăr, e grav. Jude, tu ești singurul care pare să-și mai fi păstrat optimismul. Spune-mi ceva, te rog. Crezi că le putem para loviturile cu mâna de zeu? Tot ce vă pot spune este că nu știu. Atât. Nu înțeleg pe deplin forța echipei liceului Zeus. Pe de altă parte, e clar că șuturile lor sunt mai puternice decât triunghiul Z al fraților Murdoch. Sunt destul de sigur. Ba nu, sunt chiar foarte sigur. Așadar te temi că nu o să poți să apere, așa este? Înțeleg acum. Capitane! Te ajutăm noi! N-am reușit să opresc triunghiul Z decât cu ajutorul lui Jack și tot. Și sunt sigur că echipa Zeus va avea lovituri mult mai grele. Nu puteți să-mi săriți mereu în ajutor, n-are niciun sens. Normal că nu putem avea tot timpul 3 oameni în poartă, dar te pot ajuta. În felul ăsta o să-mi dezamăgesc echipa ca portar și capitan. Și asta e agenda de joc a bunicului tău, nu? Sunt sigur că găsești acolo și alte mișcări mai puternice ca mâna de zeu. Ce scrie? Nu înțeleg. Singurul care înțelege e Mark. Asta de aici se pare că e chiar mai puternică decât mâna de zeu. Se numește mâna Majin. Scrie aici că e cea mai puternică apărare de portari inventată vreodată. Perfect! Pare să fie exact ce le trebuie. Aici se concentrează mișcarea, în punctul ăsta. Acolo? În inimă? Păi da, îți pui tot sufletul în ea. Ce altceva mai scrie acolo? Nimic altceva. Ei, capitane, să mergem! Începe antrenamentul! Te așteaptă toată lumea! Trebuie să păstrăm aceeași energie până în finală, nu? Sigur, știm că o să câștigăm, dar vrem să ne menținem în formă. Nimic nu mai oprește acum echipa Raymond exclus! Bine, să mergem! Vorbim doar de strategie, nu? Nu? Da. Hai în teren și să ne gândim cum oprim echipa Zeus! Da! Cred că Mark a ajuns la zid. Da. Toți ajung la un zid atunci când evoluează. Și atunci fie se ridică la un alt nivel, fie rămân pe loc și stagnează. Dar să nu fim îngrijorați. Nu e Mark genul care să stagneze. Iar noi vom avea grijă să-l susținem. Cum au făcut Jack și Todd în meciul cu școala Kirkwood. Poate că e corect ce scrie în agenda. Poate că inima este secretul. Îmi place stilul tău, Eric. Știi ce spui. Așa o fi. Să stăm fără să facem nimic? Pe bune? Da, dar înțeleg de ce. Vezi tu, Nelly chiar îl înțelege pe Mark. Știe că nu o să rămână mult timp deprimat, că o să-și revină curând și o să meargă mai departe. Trebuie să lăsăm să facă asta. Chiar dacă e îngrozitor să-i vedem zâmbetul ăla. Ce zâmbet? Poartă pe umerii lui o mare răspundere. E și portar și capitan și n-am mai văzut niciodată un zâmbet atât de forțat. Bun, n-are rost să mă gândesc prea mult. O să merg mai departe și sper să găsesc ceva până la urmă. Și o să găsesc, sunt sigur. Sunt în spatele tău. Nu te speria așa. Vreau doar să te întreb ceva. Dar ne privește, domnul Dark! Cum e posibil? Sunt convins că Ray Dark o să-și facă apariția la un moment dat. Ai grijă să fii mereu cu ochii în patru. Da, Nelly? O să fie bine. Îi am pe toți în jurul meu. Nu-l subestima, draga mea. Mi-am dat seama de ceva după ce am citit ultima scrisoare de la tine. Din toate câte ni le-a făcut, am ajuns la concluzia că urăște fotbalul. Da, e o concluzie firească. Trebuie doar să aflăm care este motivul. Crezi că tot el a fost și în spatele accidentului tău?
Au rămas multe întrebări fără răspuns, dar sunt sigur că Ray Dark a fost implicat cumva. De asta vreau să fii atentă. Sunt convins că pune la cale o capcană pentru meciul final. Ai grijă să le spui tuturor să fie foarte atenți. Le voi spune. Și tu să ai grijă. Rămâi în spital unde ești în siguranță. Și ar mai fi ceva. Trebuie să spun ceva în legătură cu Mark. Deci, pleacă de aici exact din punctul ăsta. Problema este că nu înțeleg, bunicule. N-am terminat încă. E datoria mea să apăr poarta echipei, numai a mea! Trebuie să fiu mai puternic sau nu vom câștiga niciodată! Cum se descurcă Mark? Se descurcă, dar cred că se omoară cam prea tare încercând să înțeleagă mișcarea asta mâna lui Majin. Aha. Nu înțelege, dar exersează orbește. Mă doare să-l privesc. Nu știu, poate ar trebui să-l opresc. Nu, eu zic să-l las să facă ce simte nevoia, Silvia. Ăsta e sfatul tău? Nu trebuie să faci tu totul, nu-i răspunderea ta. În plus, o să-și perfecționeze el mâna Majin până la urmă, știi bine. Chiar vă așteptam. Tocmai am avut o discuție cu Frank Wintersea. Poftim? Încercăm să aflăm unde este Ray Dark. Ne-am gândit că Frank ar fi un început bun. Înțeleg. O să-i dăm noi de urmă. Deci, despre ce voiai să discutăm? Am înțeles că discutați mult cu tata. Desigur, doar avem interese comune și aceleași scopuri. Mi-a spus că ați discutat recent despre Mark Evans. Ca să fiu mai exact, am discutat despre bunicul lui, David Evans. Ție ce ți-a spus? Aha. Atunci zvonul este adevărat? Încă nu există nicio dovadă. Până acum, toate pistele noastre n-au dus nicăieri. Dar sunt sigur că Ray Dark a fost implicat în moartea lui David Evans. Te rog, bunicule. Cum pot să fac să meargă mâna Majin? Pentru toți ceilalți trebuie să fiu mai puternic. Trebuie! Vreau să împlinesc visul tău și visul echipei Inazuma 11. E tot ce-mi doresc pe lumea asta. Bună! Vă doresc o zi plăcută, domnișoară. Neața! Bună, Silvia. Mark e mai bine. S-a antrenat ca un nebun ieri. Parcă ar fi fost posedat. Și i-a reușit figura? Nu încă. Înțeleg. Nu i-am spus nimic, dar mi-a fost foarte greu să-l privesc. Sunt convinsă, dar nu putem face nimic. Ce s-a întâmplat? Pari foarte tristă. S-a întâmplat ceva cu tatăl tău? Nu, e bine. Totul e în regulă. Am doar emoții pentru finală, la fel ca toată lumea. Asta e tot. În orice caz, am o întâlnire, trebuie să plec. Bine, sigur. Ne vedem mai târziu. Nu puteți păstra secretul la nesfârșit, domnișoară. Cum să-i spun acum lui Mark despre bunicul lui? Trebuie să se concentreze asupra meciului, nu-i trebuie agitație. Dar e o povară prea mare pentru dumneavoastră, domnișoară. Mă gândeam eu că te găsesc aici. Crezi că o să ajungi să stăpânești la timp mâna Majin? Nu știu. Nu pot decât să încerc. O să te ajut. Serios? S-ar putea să fie molipsitoare nebunia lui. Poate că de asta avem nevoie ca să câștigăm cu Zeus. Dați-i drumul!
Din nou! Așa se antrenează? Este nebunie curată. Ți-am spus să nu-i spui nimic, da? Bună, nu v-am văzut. Da? O să-ți faci rău, Mark. Trebuie să încetezi. Poate glumești, eu de-abia am început. Nu te obosi. Nu e genul care să se oprească vreodată. Așa e. O să învăț figura asta înainte de meciul de finală și cu asta basta. Fiindcă numai așa putem câștiga. Să continuăm! De ce ai făcut asta? Parcă ai zis să nu le spunem nimic. Spune-mi, s-a întâmplat ceva, Nelly? Nimic special. Îmi fac doar griji pentru Mark, atât. Toți avem emoții, dar trebuie să avem încredere că face ceea ce trebuie. Nu, Nelly? Da. Rocada de foc! Domnule antrenor, ne trebuie gheață. S-ar putea să fie rănit. Parcă ai venit de pe front, băiete. Nu chiar, doar la antrenament. Umblă vorba că încerci să-ți însușești o figură nouă. Da, mâna Majin. Știți despre ea? Da, și te-ai băgat la o muncă tare grea, băiete. Știți cum se face? Nu mi-a ieșit niciodată. Dar tu, ție s-ar putea să-ți iasă. Așa că rezistă. S-a făcut! Ce e asta? Te-a atacat cineva? Inspectore! Arăți îngrozitor, puștule. Fac tot ce trebuie ca să învingem echipa Zeus, da? E bine să muncești mult, dar ai grijă. Dacă devii obsedat de victorie, vei ajunge ca Dark. Ray Dark, adică? Domnul detectiv a discutat cu Frank Wintersea. Încerc să-l găsesc pe Ray Dark. Am cercetat niște incidente, pornind de la tragedie în Azoma 11 de acum 40 de ani, până la acoperișul stadionului care s-a prăbușit în meciul vostru cu Royal. Toate dezastrele au un element în comun și cred că Ray Dark e acel element. Sunt convins de asta. Cum ați aflat asta? Au dreptul să știe. Hai, spune-le adevărul. Ai dreptate. Povestea asta a început cu mai bine de 50 de ani în urmă. Erați născut pe atunci? Ați auzit vreodată numele Tom Dark? Am auzit eu. A fost un jucător din echipa națională a Japoniei. De el e vorba? Da, a fost tatăl lui Ray Dark. Ce? Pe vremea lui, Tom Dark a fost un erou național. Toată lumea credea că va ajunge la campionatul mondial cu echipa lui. Dar în cele din urmă, locul lui a fost dat unui jucător mai tânăr, pe nume David Evans. Șocul de a-și fi pierdut locul în echipă l-a înnebunit. A făcut o depresie. A început să facă greșeli și a pierdut toate meciurile în care a jucat. În cele din urmă a dispărut cu desăvârșire. Și când mama lui Ray s-a îmbolnăvit, băiatul a rămas singur. Ura jocul de fotbal care îi distrusese familia. Totuși, nu-și dorea decât să câștige și să-și răzbune tatăl. Victoria a devenit totul pentru ei. Și orice eșec era demn de dispreț. Așa ne spunea întotdeauna. Rezultatele filozofiei lui au fost dureroase pentru mulți. Inclusiv pentru tine, mă tem, Axel. Poftim? Cred că a fost implicat și în accidentul surorii tale. Îmi pare rău. Ești bine? Poftim, e pentru tine! Aștept cu nerăbdare meciul! Sunt încântată, Axel! De-abia aștept să te văd! Să faci figura aia grozavă pentru mine, da? Bine, poți să fii sigură.
Incredibil! Orice s-ar întâmpla, nu-i voi permite să întineze numele fotbalului. Nu e corect! Și unde e Ray Dark acum? Încă nu știm, dar Wintersea mi-a spus ceva foarte ciudat. Ai auzit de ceva numit Proiectul Z? Proiectul Z nu. Continuă. Mi-a spus că turnul frontierei este controlat de Proiectul Z. Nu știu unde este, dar cu siguranță nu ar fi renunțat atât de ușor la fotbal. Nici pe departe. Se uită la noi chiar în clipa asta. Sunt sigur. Râde de noi de undeva de sus. Sunt convins. Am tras concluzia că e vorba de un plan complex, care presupune că Ray Dark e undeva pe cer. Să vedem. Proiectul Z și cerul. Ce-o mai fi și asta? Îți amintești ceva din vremea petrecută la Royal? V-a menționat vreodată ceva legat de cer? Nu, nu mi-amintesc nimic. Școala Raymond. Veți primi ceea ce meritați. Nu mă opresc din antrenament până nu-mi reușește mâna majin. Chiar de-o fi să mă accidentez. Dar stai, el cine e? Doar nu e un zeu al fotbalului, nu? Arată ca o fată. În episodul următor, provocarea unui zeu. Meciul a scăpat de sub control. My little heart can take no more. You must know because it's sore. You make me feel so sad because I need you back.